Acesta este un filtru de densitate neutră variabilă, pe engleză un ND filter, căruia îi poți schimba întunecimea. Este un ochelar de soare pentru obiectiv cu care obții imagini pe care nu le poți captura în mod normal. Blocând din lumina ce ajunge în aparat, poți mări timpul de expunere și să creezi neclaritatea de mișcare. Chiar și într-o zi însorită, chiar și cu o diafragmă deschisă. Filtrele variabile sunt foarte versatile. Acesta de la Hoya întunecă imaginea cu 1,6 până la 8,6 stopuri, în funcție de cât de mult învârți inelul. 8,6 stopuri e mult. Înseamnă că poți mări timpul de expunere de la 1/400 la o secundă. Ai auzit bine! Această fotografie de 10 secunde am realizat-o într-o zi înnorată, cu un timp de expunere intangibil, fără utilizarea unui filtru ND. Click pe acest card pentru a vedea episodul în care am realizat-o. Poziționând indicatorul doar pe marcatorii albi, am obținut numai 6,6 stopuri. Pentru a obține cele 8,6 stopuri, trebuie să-l învârți puțin mai departe, dar ai grijă să nu ajungi în capătul X, fiindcă acolo se formează polarizarea încrucișată. Fenomenul este normal la filtrele variabile. Nu te speria de el, ci doar evită-l. Dacă dorești să filmezi vara în soare cu f1,4 și 1/60 pentru a avea fundal blurat și motion blur, acest filtru este ideal, fiindcă de la 1/4000 la 1/60 sunt exact 6 stopuri. Dacă lumina e mai puternică de atât, atunci e posibil să ai nevoie de un filtru mai întunecat. Filtrul de la Hoya va da imaginii o tentă galbenă, ușor spre verde, deci să ții cont de asta atunci când setezi balansul de alb. Sper că îl setezi. În acest exemplu am putut mări timpul de expunere de la 1/250 la o secundă și astfel am reușit să surprind mult mai frumos fântâna arteziană. Așa ar fi arătat apa înghețată. Un filtru ND poate fi un accesoriu important la filmare, mai ales dacă deschizi diafragma. La un timp de expunere de 1/6400, respectiv 1/2500, fiindcă aici aveam atașat filtrul pe minim, apa nu arată prea bine. Întunecăm filtrul și corectăm expunerea. Cu f1,4 am putut mări timpul de expunere doar la 1/125, dacă nu am depășit ultima liniuță, deci am întunecat imaginea cu doar 6,6 stopuri. Am putut mări la 1/60 doar dacă am închis diafragma la f2,8. Deci mare atenție să învârți indicatorul chiar până lângă X, dar fără să ajungi la X, pentru a obține cele 8,6 stopuri. Hoya NDX e disponibil în mai multe dimensiuni. Aici îl avem pe cel de 52 mm și 67 mm. Le poți aplica pe orice obiectiv cu diametru identic. Atenție! Acești milimetri se referă la dimensiunea părții frontale a lentilei, nu la distanța focală care se măsoară tot în milimetri. De menționat că nu poți atașa capacul obiectivului sau înfileta alte filtre peste acest filtru. Filtrul e construit din materiale de calitate, metal și sticlă, dar te rog, nu îl scăpa pe jos. Este bun și foarte util dacă ai pentru ce să îl folosești. Nu toată lumea are nevoie de el, dar cine are va obține imagini net superioare pentru pretențioși. Dacă dorești să obții expuneri de câteva minute ziua, atunci vei avea nevoie de un filtru mult mai închis, de exemplu de 16 stopuri. În final, pentru cei ce vor să vadă că filtrul nu diminuează claritatea imaginii, vom da zoom pe aceste două fotografii. Nu uita să lași un like, un comentariu și să dai un ochi peste celelalte videoclipuri ce le-am făcut, fiindcă vei găsi ceva interesant. Spor la găsit compoziții bune!